Hey guys! Astăzi vreau să vă arăt un pic care este diferența între cele trei tipuri de făină pe care le găsiți în Marea Britanie și care sunt plain flour, făină simplă care se folosește în general la biscuiți, self-raising flour, care are agenți de dospire, și strong flour, care este pentru pâine. Este acea făină pe care o folosesc eu la cozonac. Ca să vă arăt un pic care este diferența, am făcut un aluat de clătite, pentru că la clătite se vede cel mai ușor. Aceeași rețetă, aceeași cantitate de zahăr, aceeași cantitate de lapte, aceeași cantitate de făină. Adică un ou, 10 grame de zahăr, 100 de ml de lapte și 50 grame de făină. Și acum, ca și consistență, foarte puțin diferent între ele. Acum o să urmeze să prăjim niște clătite, să vedeți un pic care este diferența. Am pus o tigaie la încins, pe care o voi da cu puțin ulei, după care vom începe cu cea din făină simplă. Deja este puțin cam gros, o să pun cam aceeași cantitate, un 3 sferturi de polonic. Și o vom coace circa un minut la temperatură foarte mare. Clătita este gata în momentul în care nu mai are nici un fel de aluat deasupra care să pară a fi crud. Încă câteva secunde și clătita noastră este gata. Am scos-o din tavă pe prima, la fel ung foarte puțin și acum iau cea cu agenți de dospire. Mie îmi plac clătitele un pic mai grosuțe, nu cele foarte subțiri. Voi proceda la fel și cu aceasta, o voi coace și pe o parte și pe alta și la final voi reveni cu rezultatul final. După cum vedeți aici, a început deja să aibă foarte multe găurele, ceea ce înseamnă că deja și este foarte dospită, ceea ce înseamnă că agentul deja și-a făcut treaba. Am revenit și cu rezultatul final. Aceasta este din făina simplă. După cum vedeți, are foarte puține găurele și este destul de subțire. Aceasta cu self-raising flour are foarte multe găurele, este destul de grosuță, mult mai groasă decât prima. Și strong flour, cea de pâine, este un pic mai elastică față de primele două și are și ea puține găurele. Din punctul meu de vedere, cea mai bună făină pentru clătită este plain flour. Aceasta e bună pentru checuri brioșe, aceasta pentru pâine, cozonac și foarte multe aluaturi dospite. Sper că v-am fost de folos.